să audă. Eu sunt? Eu sunt mic și n-am nimic. Ce-ți da? Ce-ți dau de ziua ta? Doar? O mică poezie și o să spună mama și el. Începutul? Începutul nu mai știu. Pe la mijloc? Dar nu tot găsesc. Dar știu spune? Dar știu pune mamă. Dar știu pune mamă dacă te iubesc. Doamne! Câte pădincă? Andrei, hai pe aici. Nu că ei știu că pe aici se urcă. Eu nu sunt. Dar nu sunt destul de mare Ca să pot. ca să pot Să învăț. să învăț măcar După. de pe cartel O. o reală Și nu sunt. și de mare ca să stau în dar Stau. care stau O. ca să care spre pe jos Și pe. una asta care nu zicește fiecare zi că atâta tot. Bravo! Bravo! Sunt numărite micuț și scădea mamica și mi-a dat el ăsta. Și frumos era asta că mama, azi e ziua ta, eu ce-i înălții tău, vreau să te salut ochișorii mei micuți, să primești mamica mea, dar numele de ziua ta, să fiu cel mai cu minte de asta, să aduci aminte. Surpriză! Cele mai... Hai să vedem! Cele mai Cele mai... 2, 3 și... Cele mai frumoase flori de toată lumea și trandafirii, cele mai frumoase flori apar pe lume în grădinile iubirii, cele mai frumoase flori de lumea grădini cu asta înjurată și chiar de nu-ți subiți câteodată, sunt totuși cele mai frumoase, cele mai frumoase cele mai frumoase. Bravo! Bravo! Și acum, chiar dacă nu ați auzit toate poeziile copiilor dumneavoastră, fiecare copil o să vă dăruiască ceva care sperăm să vă amintească de grupa mică. Oi, Doamne! Și mie o să mă amintească! O să vă chem pe rând și o să fiecare să meargă la mămică cu cadou, da? Și o să o pupați și spuneți la mulți ani, de ziua mamei, da? Hai să vedem. Prima dată fetițele, da? Iasmina e prima, să vină aici la doamna. Deci la mami. Și pui băieții? Să duci o pup și spui la mulți ani, da? Andreea Uzavi. Apoi băieți. Da, și veniți la loc, așa, bravo, Iasmina. Așa.